o ascultă bunica mea în timpul liber. Convine-mi. 50 parcă. Hai să facem niște... Să vedem ce s-ar întâmpla dacă facem de-astea safe. O, dar nici asta nu e safe, mă, la 50. Asta ar trebui să fie mai safe, nu? Stop! Bă, e imposibil! Ia, bă, aici. Șacalaca! Ho-ho! Bă, adică uite, în cazul ei n-ai ce să-i faci. Dacă când îți apare un bull lângă tine, s-a terminat. Aoleu! Am uitat că dă calculator de magie puternic. Ăsta ce e, mă, Raiden de buget? Uite clownul! Clownul de la X-Slider din pădure. Ia, naiba. Le-ai bătut pe X-Slider. Calcă și mașina. Oh! Facem combo. Ciuci, vreau să... Talent înnăscut. Pur și simplu o legendă vie care nu moare niciodată. Pune chestia aia acolo ca să te blochezi. Abar n-am, sunt super confuz. Sunt foarte confuz. Și suntem morți. Mama, la limit am scăpat și aia se hrănesc și după mâncare. God damn, na mă. Mă, Rafata, tu ai toți brulerii că bagi bani. Na mă, ce vrei să mai comentezi, mă? Bă, ne iubește, mă, super.